Bun, salutare tuturor mea! Am zis că n-am mai filmat de mult un joc și n-am mai făcut un live, că n-am mai avut timp. Că sunt preocupat, m-am mutat de joca mea la alta, treci laci. Și am zis totuși că am văzut un joc interesant. Mi-a plăcut și să-l iau. Și jocul se numește Hue. Și cred că m-a venit să-l cer și eu, că încercarea foarte tare. Și îmi place jocul, e Excel, am aplicație și 2020 la jocul excelente. Dearest Hugh, oh, I've had the most dreadful luck. I feel terrible that you've been left alone all this time. The traitorous Dr. Gray tried to steal the annular spectrum, a ring I developed to allow perception and alteration of colour. Some call them impossible colours. Impossible for Dr. Gray, maybe. Anyway, something went wrong. I turned a strange shade and became invisible. The ring, it fractured, scattering coloured shards far and wide. I stayed at home for many weeks, watching, waiting, existing on this coloured plane. I couldn't speak to you, nor interact with anything in the mono world. So I left. I left for the university where I hid away the coloured tools I had created. I pray you have found what is left of the ring. Apropo, mi-am schimbat mouse-ul. Vă place? Ce trec de mouse, că m-am jucat mai acum. M-am jucat mai acum câteva serii CSGO Andarici cu mouse-ul și pe urmă am jucat și un Warzone și Andarici și mi s-a format mouse-ul. Și am găsit prin casă o mâncație și e cât degetul meu. Deci, na, și nu pot să fac nimic cu el. Deci noi dormim. Că dai cu caiutul. Caută. Bă, să zici că sunt mari. Hai că am înțeles. Da, hello și ție. Da, el mi-e ghetto, da, motherfucker, da. Am înțeles. Și cum doar că vreau să te ajut. Și aparent avem și o misiune acum, nu? Și urcă ăsta să mă bată, da. Deci urcă și W. Deci jocul ăsta se mișcă adă interacțiune cu W și să cobori scări, mâncați și eu tot apăs W-ul. Ce-am făcut? Da.
the beginning, we have pointed to the sky and declared it blue. It is this shared vision, this unquestioned understanding which connects us. Nu, deci e cu But are you really seeing blue the same way I see it? Perhaps blue is nothing more than a shade of grey to you. Perhaps everyone in this world sees nothing but shades of grey. Don't you see here? This is why we're here. Ce trebuie să facem? Hai că am făcut treabă. Mergem apoi la ăla, ce să facem? Și poți să pun asta sau ce? Uite-mă! Bă, nici eu nu știu cum am făcut chestia asta, dar zi mersi că te-am salvat. Nici eu nu știu ce am făcut. Magie! Hai că magie, până dracu. Am înțeles. When you enter a cave expecting a waterfall, the chances are your expectations will be met. But if you discard those expectations, don't you think instead the cave will be full of surprises? I ask for you, Hugh, to abandon your expectations, to pull me back from the brink of unreality. I need you to see the world not for what it is, but for what it can be. Deja.
Da, sor, mă, frate, pe cutie. Și acum... Opa, am înțeles că dau alea în cap. Mergem așa. Opa, opa. Și acum? Alt parcurs, dar de ce nu? Trage. Mai trage puțin. Am înțeles-o, dar nu cred că mi-am pus să intru înapoi. Să ai că intru. Haide, mă, mișcă-te. Hai, o prinde de la urmă. Hai că o prindem de la urmă. Hai, că nu-i mult. Bun, cu putere. Hai, tu ce știi să faci? Așa. A, deci nu sunt așa, sunt... Da. Bun, e o culoare frumoasă, nu ce zice. Dar scările alea, deja mă dor ochii de la ele. Nu spune că am coborât aici degeaba. Hai, mă bată tata. Nu, stai, nu. Bă, da, bă. Bă, m-ați îngat GTA, ce mâncați când fac așa? Nu știu că era uși important acolo. Did you know, Hugh, that purple is at the very end of the visible spectrum? It's the hardest colour for our eyes to distinguish. Now, imagine a shade one step further than purple, a colour beyond what we can actually perceive. We call these impossible colours. And I fear that this is where I currently reside. If reality is rooted in our perception, and you cannot perceive me, do I even exist to you? I'm sure that I do. I mean, you're reading this letter, or at least I hope you are. I'm sorry, but existing in this strange state of impermanence does funny things to you, Hugh. It makes you question what is real.
trebuie să, nu spune că trebuie să fac din săritură. Am mai bad. După că merge pe săritură. M-a încercat o dată. Nu e problemă, m-a încercat o dată. Opa, e bine. Pregătiți acolo să vedea cum se comunist. Ce interesant e. Asta și de la asta mă dor ochii. Bine, fraților, voi cred că vă uitați, eu cred că voi vă uitați. Hai, cred că voi vă uitați pe telefon sau tablet. The university gardens were bathed in an earthy orange light when I first met Dr. Gray. Summer had come and gone and a cold autumnal crispness had caught me off guard. I sat on the grass, surrounded by my books and papers, when a cool breeze threatened to blow my notes across the lawn. A page escaped my reach and took flight. A man not much older than myself chased after it, catching it on his third or fourth attempt. I remember his gentle smile when he returned it. He started talking and I was surprised that he had read my work in the university journal. He said he was a professor and that he hoped we could work together someday. It's funny, Hugh, how something so small can change so much. Da, îmi place jocul până acum. Da, îmi place jocul. Să moartă. Atâta. Bine, bă, fraților, cred că cam aici cu acest joc. Am vrut să văd, am vrut neapărat să mai postez ceva, pentru că până acum n-am mai postat nimica și m-a simțit așa un pic vinovat totuși dacă tot m-am apucat de YouTube, n-am mai postat nimic, așa că da, eu am fost Cristi, el a fost Hu și noi ne vedem data viitoare. Ciao.